Bună seara, dragi creatoare, și bine ați venit la a doua sesiune din cadrul Mastermind-ului Plus, continuă drumul creator. Mă bucur că sunteți aici și mă bucur că avem ocazia din nou să ne vedem și să mergem mai departe. Când am făcut viziunea pentru cele 5 sesiuni, vedeam așa mult soare și multă, și v-am zis că o energie frumoasă. Săptămâna trecută, când a fost prima sesiune, au fost 15 grade și era, deci nu avea loc o rază de soare să intre. Și astăzi sunt, nu știu, spre 30 și cerul este cât se poate de albastru. Zic, aha, deci este cam viziune. Vremea se aliniază. Și înainte să începem, am pregătit și astăzi pentru voi două, poate 3 teme interesante care să le discutăm și să mai asimilăm sau să adăugăm la ceea ce aveți deja. Dar aș vrea să aud înainte de la voi poveștile voastre de succes. Ce ați mai creat? Ce ați mai creat de când nu ne-am mai văzut? Ce funcționează? Ce ați mai făcut? Cine ar vrea să ne spună? Am primit un mesaj privat la un moment dat cu o poveste de succes, dacă vrea cineva să o facă publică, bine, dar deci știu că se întâmplă lucruri în spate, dar dacă vreți să le împărtășim și în grup, totdeauna e minunat că ne menține entuziasmul și motivația. Să spun eu două vorbe. Am fost într-o perioadă de așezare, de cercetare și ce am folosit citirile ca să, exact cum ai spus tu, Ioana, ca să văd dacă e pentru mine o anumită acțiune. Și a rezultat că nu e pentru mine, în momentul ăsta nu trebuie să fac pasul respectiv și e foarte confortabil că știu dacă este de făcut sau dacă nu, pentru că foarte multe lucruri le-am făcut din minte, că așa credeam că e spre binele meu. Dar dacă aș fi avut instrumentul ăsta, aș fi ales diferit, în cunoștință de cauză, așa că e minunat ce ne-ai învățat. Și vin și rezultatele, sigur că da, în ritmul în care ne dăm voie, îmi dau voie să vină. Super, fain ai spus aici, da, mulțumim. Mulțumim și mie, atâta liniște mi-aduce că pentru fiecare decizie, cât de mică sau cât de mare, poți să-ți iei un minut sau două, închizi ochii și te conectezi să vezi acolo dacă e pentru tine sau nu. Chiar ai spus foarte fain. Adică pentru mine chiar mi-a îmbunătățit calitatea vieții exact așa la chestii, poate și la lucrurile mari, dar și la chestiile astea mici care câteodată trebuie să dai un cuvânt oficial și totdeauna te ajută, cum ai zis tu așa, îți dă un sentiment, măcar știu că am făcut cum am simțit, cum e adevărat și nu mai contează care sunt consecințele. Cred că asta e așa, că altfel tot timpul avem frica aia de consecințe sau de cum ar fi fost, cum e iarba pe partea cealaltă a gardului. Dacă săream gardul și vedeam cum era și acolo. Da, frumos. Mulțumim, Sanda, că ai deschis atmosfera, că ai spart gheața. Eugenia, te rog frumos. Bună! Pentru mine e foarte valoros ce facem aici și cum lucrăm, numai că în continuare eu singură întâmpin multe rezistențe. Mintea mea e atât de aprigă și de nu știu ce cu ea. Am avut nevoie să aflu adevărul, vreau să știu dacă e pentru mine să iau un aparat de ăsta de biorezonanță. Nu am reușit singură, nu știu, nu-mi creez spațiu. Apar n-am ce se întâmplă. Mai am nevoie de exercițiu să liniștesc mintea. Mulțumesc mult! Facem și am pregătit, cum v-am promis data trecută, că vă dau în caz de blocaje și când faceți la alții. Am adus lista și o să discutăm și o să trecem împreună prin ea și o să facem, nu știu dacă astăzi, dar o să facem și asta cu citirile pentru noi. Astea nu plecăm din Mastermind până nu aducem claritate cu ele. Mulțumim că ai mai ridicat tema asta, Eugenia. Bun, cine mai spune? Ana a apărut. Vrei tu să ne povestești? Da, deci aș vrea și eu să povestesc. Nici nu știu de unde să încep.
În primul rând, aș vrea să încep cu partea asta a terapiilor. Cât de important e să oferim din suflet, cum să spun, cumva necondiționat, că toate se întorc, aș putea să spun, cum se spune, însutit și mit. Asta am reușit și eu să fac prin acea dăruire de ziua mea. Am oferit trei ședințe și am făcut 30 de ședințe gratuite. M-am dedicat o săptămână, deci numai pentru a face cadouri, dar rezultatele sunt maxime și vreau să spun că uh, mi-am îndeplinit alegerea de a avea mașina care n-am crezut că o să o materializez așa repede, mașina automată, albă, automată și cu senzor exact, deci mai mult față de ce mi-am propus eu. Și această alegere am pus-o în alegerile mele, în cele 10 alegeri și ieri am avut parte să am mașina acasă. Mai mult de atât, mi s-a îndeplinit și alegerea de a călători și a cunoaște, de a mă bucura de frumusețile vieții. Adică am avut parte, de când am pus alegerea de a călători și de a mă bucura de frumusețile naturii, am avut parte de câteva călătorii de genul ăsta, dar care s-au realizat de pe o zi pe alta. Deci în 3 zile deja eu, deci țin minte că, mă ia cu emoții, veneam dintr-o călătorie într-o vineri și deja luni îmi luam biletul înspre o altă călătorie. Deci eu sunt în Germania, am fost în România, când veneam înapoi m-am dus în Italia, deci a fost o plecare și o împlinire atât de măreață încât parcă eu trăiam un vis. Zic, oare eu trăiesc toate astea? Ce frumos! Da, și mai sunt și alte împliniri, dar eu consider cu cât dăruiești, cu atât... Și încă ceva foarte important. Tot la fel am fost la un curs acum cu această parte a produsele tahionice, camera tahionică. Deci am fost la acest curs. Bineînțeles că am avut această intenție să achiziționez acel cub tahionic, care, bineînțeles, e un cost destul de... E un preț destul de mare. Și am zis că nu mă pot încadra și aici, și cu mașina, și cu plimbările, și ca drept dovadă deja am posibilitate, am și dat, adică e comanda dată să am și acel cub tahionic și multe alte produse pe lângă. Deci, ce să spun? Felicitări! N-am cuvinte, curg apele de pe mine de emoție și de încredere că da, într-adevăr se poate. Dar când Felicitări! dăruim, primim înapoi. Felicitări, mulțumim, Ana, chiar ai avut niște Mare teme drag. și niște exemple și aici chiar când ai zis că dacă fac asta și asta, nu pot să fac asta, în gândul meu era, asta e numai mintea, asta e numai mintea, poți să le ai pe toate și felicitări că ți-ai dat voie să le ai pe toate acum și că imediat să-ți găsesc oportunități în clipa în care te deschizi și ai spus ceva iară foarte frumos, ceva ce mi-a mai venit și mie așa la alegeri. Facem alegerile astea, trebuie să avem și primirea deschisă. Deci trebuie să avem primirea deschisă, că degeaba cerem banii universului, degeaba îi cerem 1000 de euro și noi putem primi câte 100. Că atâta o să ne intre, câte 100, câte 100, câte 100. Trebuie să lași primirea așa, fără, cum ai zis tu, necondiționată și să te lași. Da, și ce mai vreau să spun, ceva foarte important, când am văzut că am atâtea costuri, adică plăți de făcut, zic, cum am să cuprind eu toate? Și ai văzut că eu ți-am scris că aproape că voiam să mă retrag de la acest curs. Și imediat am zis, măi, nu se poate. Deci dacă eu îmi pun barierele astea, și imediat am zis, eu voi reuși să fiu și aici și acolo și să iau și partea asta. Și așa a și fost. Și așa este, le am pe toate.
Noroc că Da. n-am avut timp în weekend să-ți răspund la mesaj. Până să-i răspund a doua zi mi-a scris că nu mai contează, că rămâne în curs, a decis Ana. Așa că felicitări, da, felicitări că ai ales și că le-ai ales pe toate și asta iară cred că e un exemplu foarte bun la tărâmul abundenței, că tărâmul abundenței nu-ți dă pe rând câte una, tărâmul abundenței le avea pe toate deodată. Ne simțeam bine, eram iubiți, ne mergea bine în familie, erau toate în același timp. Noi suntem învățați din școală, din viață, să le tot primim pe rând sau la ocazii speciale sau din când în când, dar scopul este să dăm drumul la tot. Mulțumesc frumos, mulțumesc. Izabela, te Mare rog. drag. Dar pentru mine a fost, cum să spun, o copleșitor, dar în sens frumos. Adică veneau așa, ziceam, da, eu eram doar în observare, zic, da, merit toate astea, merit toate astea. Da, mulțumesc Ai mult. fost conectată cu rezultatele finale, că de aia s-au și creat așa. Ai rămas la, indiferent ce o venit pe parcurs, ai rămas la rezultatul final și asta Da. contează mult la alegeri. Totdeauna că mai vin gânduri, se mai întâmplă poate ceva, exact cum a fost Ana, mi-a scris, gata, eu renunț, că nu mi-ajung, nu pot așa, sunt prea multe. Asta e realitatea curentă, dar rămâi conectat la rezultatul final și te scoate atunci, te scoate din... și dacă nu te reconectezi, te duci pe drumul ales de ego. Deci, și aici ai decis, pur și simplu, nu, am întors la viziune. În viziune am avut și aia și le-am făcut pe toate și s-a întâmplat. Felicitări! Un exemplu cu mare foarte drag. frumos. Mulțumesc. Te rog, Izabela. Bună seara! Și eu să spun că zic așa, wow, pentru că între timp am intrat într-un grup de terapie, de terapeuți care fac terapie la distanță pe tehnica Gendai Reiki, pe care o aveam înainte. Și deja mi s-au și anunțat niște clienți mai micuți pe care să iau și am zis așa, pentru faptul că e terapie de grup, le-am făcut un preț foarte preferențial, așa, aproape onorific, dar mă bucur tare mult că important e ajutorul pe care îl dau și faptul că fac parte din grupul ăsta este iar extraordinar, pentru că ei sunt un pic mai avansați decât mine, dar e o ocazie extraordinară pentru mine să integrez mai repede. Am făcut și cursul de energie tahionică, am fost la București, am avut ocazia să întâlnesc pe Iulia în carne și oase și a fost așa o bucurie extraordinară pentru mine. Am întâlnit alături de ea și pe foarte mulți alți oameni extraordinari. Și, așa cum spunea și Ana, mă gândeam atunci când am făcut cursul, zic, cum o să fac eu să îmi iau eu kit-ul ăsta de început măcar de ABC, pentru că toată trusa este foarte mare, produsele nu sunt ieftine, că zic, nu știu cum mă încadrez. Și de unde nici nu m-am așteptat, așa, pentru că nici am îndrăznit să cer, dar i-am povestit administratorului de la fabrică despre cursul ăsta când mi-am cerut liber și a avut și el de făcut drumul în București și așa că a făcut drumul împreună. Și când m-a auzit și cu cât entuziasm și cum îi povesteam și uite cum e și uite cum e și nu știu ce, până la urmă zice, păi du-mă și pe mine să fac o ședință. Așa că a fost primul client al prietenei Iuliei, Florentina, și drept urmare zice, uite, pentru faptul că ești de 7 ani în fabrică și ești un om de valoare și ai atâta entuziasm în tot ce faci, eu îți fac cadou din partea mea, așa, consider-l un premiu de considerație pentru tot ceea ce ai făcut pentru fabrică până acum. Și kit-ul de început, ți-l fac, îți dau un buget de 1000 de euro, așa că de 1000 de euro cumpără-ți ce produse vrei. Și au rămas așa că să facem pielea și acum și mi-am luat nu e complet, dar e oricum bun ca să pot să încep să fac terapii și am și început deja, mi s-au și anunțat deja clienți. Astăzi am primit cadou un pat din ala de masaj care e necesar și ăla pentru de la, așa, tot de la el, pentru că spunea că eu am avut pat de masaj pentru că el e mai în vârstă, foloseam, dar zice, e în stare foarte bună, ți-l dau și este pliabil, că poți să ți-l pui în porba ca să te și duci cu el pe unde
ai nevoie. Fine. Deci Wow. a fost așa extraordinar și tot, care zic eu că tot numai de la univers, așa, din focusul ăsta care ți-l pui și emoția care transmiți și faptul că chiar dacă spui, nu, acum o să fac, nu mai mi-ajung bani și îți faci 7.000 de liste și 7.000 de totaluri, așa, mi-a venit și o ofertă, dar așa, nici nu știu cum, așa a avut universul să fie și îi mulțumesc cu recunoștință, un curs care va fi acreditat, care este acreditat și este recunoscut la nivel internațional de kinesiologie. Kinesiologia este tot așa o ramură care se ocupă de îmbinare, de fapt, de acupunctură, presopunctură, masaj și care este foarte bun în bazele, ca și bază pentru terapiile energetice. Și la care m-am înscris, este un curs de 6 luni de zile, dar pe care îl fac cu 200 de euro. Deci atât a costat, 200 de euro. Oh, wow. Și pot să-i plătesc în rate. Oh, În wow. rate, așa. Și când le-am trimis, am oscilat așa, mă înscrie, nu mă înscrie, dar să văd, uite, să mai adaug încă o rată. Și încă o rată, zic, vai de mine, mă închid la închisoarea datornicilor. Și cum am întârziat așa vreo 3 zile să dau până la urmă final de înscriere, la care mi se spune, păi, zice, aveți un cod promoțional ca o primă înscriere la cursurile noastre și până la urmă am ajuns la curs cu 130 de euro. Mi-au mai făcut încă o reducere. Ce minunat! Da, Felicitări! deci așa de mult m-am bucurat pentru că efectiv asta îmi dă posibilitatea să urmez calea asta și să urmez în mod profesional, nu să fac așa. Asta era dorința mea cea mai mare. Dacă fac, să fac cu o bază temeinică profesională și așa, să fac cum trebuie ceea ce fac. Felicitări, felicitări, Izabela, și mulțumim pentru... Ca și călătorii, bine, am călătorit la București, dar ceea ce mi-a fost foarte interesant, ce a venit așa, mie mi-era frică să conduc în România pe drumuri lungi. Am condus în Spania, am condus în Portugalia, dar în România mi-a fost frică să conduc pe drumurile noastre. Și întâmplarea a făcut că a depășit viteza regulamentară administratorul meu și eu la carnetul, așa că a trebuit de volens-nolens să vin de la București până în Oradea singură, deci să conduc tot parcursul singură. Și a fost așa botezul meu pe România. Și mi-a picat Vai, așa nu de cred, tine asta că- mi s-a întâmplat și mie acum o lună. Și Așa? am avut botezul pe Barcelona, adică pe o țară străină. Și la Da, fix, unde... la fel s-a întâmplat. Soțului ei s-a luat permisul pentru că avea depășită viteza regulamentară. limita, dar i s-a luat pe loc și mi-a dat cheile, tu conduci. Și am condus noaptea, cum nu conduceam niciodată, Așa și e? în Spania, deci fix la fel acum o lună. Da, Să da. ieșiți Și din e așa zona un de input confort. bun că, scuze-mă, că îți dă așa încredere în tine, adică sunt micuțele alea blocaje pe care noi le-am creat și care, printr-o conjunctură pe care universul, iubitul de el, știu să ne-a creat-o, ne se și deblochează, nu știu, așa, Foarte fain bine! a fost. Mulțumim pentru exemplele tale și felicitări pentru tot ce ai creat, felicitări și pentru cadou mare pe care l-ai Mulțumesc! creat și exact asta e apropo de cum, că cum n-ar fi știut să găsească un Da, astfel, că primesc cadou de la șeful care mergem împreună, da. bla bla bla. De aia totdeauna ne focusăm pe rezultatul final și pe ce, pentru că exact așa, energia aia noastră de acolo atrage lucrurile care se întâmplă și exact așa atrage oamenii care rezonează, atrage situațiile. De aia totdeauna e focus, știi, rezultatul final. Care e rezultatul final? Că mintea are trei, iau credit, pun bani deoparte, Da, cer împrumut, nu știu, ceva de gen. Mă duc da, la exact. prieteni. Mintea are trei, dar sunt un infinit de drumuri care să te ducă la visul tău. Sunt un infinit și atunci noi asta vrem prin toate alegerile și la rezultatul final totdeauna ceu, că atunci deschidem drumul să fie toate alegerile astea, oricare din drumuri să fie deschis. Bun. Dar chiar mi-a venit în minte, Ioana, că tu atunci când am făcut alegerea pentru bani, mi-ai zis nu așa, să se deblocheze, nu, deschidere completă pentru a crea și a primi bani cu ușurință. Și am zis, uite ce fain e că... Și ai și primit cu ușurință, perfect! Și ai și cheltuit cu ușurință. Da, cu folos, așa. Aș vrea să mergem mai departe. Dacă vrea, Iulia nu a spus nimic, dacă vrea și ea, și după aia mai are Eugenia ceva de spus. Și nici Carmen.
Așa, Iulia, Carmen, dacă vreuna din voi două să aveți și voi ocazia acum. Nu e obligatoriu, este... Carmen? Da, la mine mai mult e o întrebare și anume legat de cercul Poți să măreției. notezi pentru final, pentru secțiunea de întrebări. Te rog, zi. Bine. Să-mi și notez. Legat de cercul măreției, exercițiul ce l-am făcut împreună săptămâna trecută și în care am primit foarte multe citiri din partea tuturora și care au fost foarte, foarte frumoase, însă m-am rămas cu oarecum așa o supraîncărcare, în sensul că spuneai tu că poți să citești și o oră cercul măreției despre cineva și vin așa. Pe mine ce m-a surprins că erau legat chestii de scris, cu copii, cu workshop pentru femei și nimic legat de, practic, de profesia mea ca și chirurg. Și atunci am rămas așa un pic blocat, ok, adică cum să mă raportez la această citire? Asta e întrebarea. Adică ce alegi de acolo? Sau... Da. Dacă sunt așa complet, să zic, oarecum cu ceea ce faci, practic, sau cum e profesia ta, sau... Da. Asta poți să mai verifici, hai că să răspund acum, poți să mai verifici, dar iar în cercul măreției și când fac mai multe persoane și v-am zis, noi avem atâtea laturi ca la diamant, avem 60 de fețe, fiecare, unele o să le faci acum, unele o să faci în 5 ani, unele o să faci în 10 ani sau unele o să începi de săptămâna asta. Poate pur și simplu să fie că pur și simplu pentru că ai primit deja citire despre cercul măreției, dacă ai mai făcut mai de mult și pur și simplu informația ai primit-o, a ajuns la tine, gata. Eu am pățit asta. După ce am primit informația, când am făcut citire, nu mai existat. O plecat. Nu am mai primit-o în câmpul informațional pentru că persoana respectivă a ajuns deja ce trebuia. Deci poate să fie atâta de simplu, deci nu trebuie să se repete de fiecare dată. Și poate să vină de ea tot timpul lucruri noi dacă au ajuns la tine. Deci dacă ăsta e cazul, atunci asta este adăugat la tot ce ai primit până acum. Ok, deci asta înseamnă tot ce vedem acolo sunt chestii pe care teoretic le o să le facem sau cu ce o să avem tangență? Dacă alegi, da. Dacă alegi, da. Dacă nu, nu o să se întâmple niciodată. Da. Spus și simplu un infinit, adică un infinit. Fiecare are potențialul lui și are lucrurile pentru care vine. Și apoi noi alegem. Ați văzut că unele alegem să le facem, unele ne lungim, unele nu avem curajul. Și de aia zic că poate să dureze mai mult pentru unele dintre ele. Poate nici nu e momentul acum, pentru că ai nevoie, știi cum e, și spiritual, noi tot evoluăm, poate ai nevoie de un alt nivel și atunci poate pur și simplu se aliniază mai bine mai încolo. Deci, până la urmă, e decizia noastră. Noi suntem creatorii, noi inventăm viața noastră, știi? Și ni se întâmplă exact ce alegem. De aia alegem din iubire, alegem din tărâmul abundenței ca să alegem cele mai minunate lucruri, ca să nu se întâmple aleator. Și până la urmă e drumul tău. Dacă tu alegi să scrii o carte, o să scrii. Și o să scrii mai repede decât, dacă e adevăr, o să scrii mai repede, o să te pui și nu o să-ți vină să crezi cât de repede o să meargă. Dacă e mai adevăr. Sau dacă e să lucrezi cu copii, o să te duci și o să zic, hai că avem aici 2 ore pe săptămână sau în fiecare zi avem nevoie de cineva și tu o să zici, dar eu rezonez perfect. Vin eu să stau cu ei sau... O să știi, se întâmplă, dar trebuie să alegi lucrurile astea ca și chiar să se întâmple. Okay. Sper că am răspuns la întrebare. Da, mulțumesc. Și doar o chestie organizatorică. Eu astăzi va trebui să ies la ora 9. Bine. Ok, atunci o să organizez. Astăzi vreau neapărat să stați 40 de minute în cameră, să faceți citiri, că data trecută nu v-am lăsat destul și m-am simțit așa, zic, nu voi, am lucrat separat, ceea ce a ajutat, dar de data asta vreau să exersați. Hai că o să calculez că pot să împart foarte frumos ce am și restul oricum primiți pe înregistrare, că sunt așa blocuri mici. Deci ar fi la ora 9, ar fi la noi într-o oră, deci mai am 20-25 de minute, ne încadrăm. Da, după aia să vă dau drumul și când ieșiți tu să poți să și pleci. Perfect. Bun. Iulia, ne spui și tu ceva dacă vrei? Uite și pe Iulia. Bună! Bună! Eram aici la dublu. La noi, la mine, n-au fost rezultatele așa marcante. Eu am reușit însă să mă țin pe mine într-un echilibru emoțional și cred că asta e primul pas spre a crea pe mai departe și a
Adică nu sunt marcante, este extraordinar să faci asta. Din alegeri, să zic așa, încă n-am reușit să materializez mare lucru. Dar cumva nici nu simt că le-am dat prea multă energie și putere. Adică mă simt vinovată că nu am reușit să țin ritmul și să le trec prin structură. Asta n-am reușit să fac. Lasă că mai avem timp și o să discutăm despre asta. O să ne gândim cum să facem ca să stați cu motoarele pornite tot și mai departe. Mulțumesc! Și eu mulțumesc, Iulia. Eugenia, mai avea o întrebare sau vrei să adaugi și tu ceva? Te rog. Eu mi-am adus aminte când am văzut pe Ana că de când ne-am întâlnit data trecută, când am avut citirea cu ea, a început un proces de, nu știu, partea inferioară cu partea măreață, strălucitoare, erau așa ca pe o punte, una într-o parte, una într-alta, ca pe un curcubeu. Și mi s-a încheiat în săptămâna asta, s-a produs unificarea, să zicem, probabil mai e de integrat. Mie mi s-a părut fabulos că s-a întâmplat lucrul ăsta și că a avut loc, știi? Uitasem de treaba asta, dar când am văzut-o pe Ana, mi-am adus aminte și am zis Ce frumos! să spun. Ce Da. frumos! Mulțumim! Iar altfel, eu nici nu mai e nevoie să stau pe alegeri, doar gândesc ceva și... Adică, uite, doream tărâma abundeze, Sanda a trimis la scurt timp. Eu nu am înregistrările alea, de aia nu pot să vi le trimit, pentru că chiar nu am participat, nu am fost și nu am avut nevoie de ele. Și eu, tot ca voi, trebuia să le cer Iuliei, deci eu trebuia să trec prin aceeași... Adică ce încerc eu să spun aici este să îndrăznim, să credem că e posibil. Ce frumos! Da. Frumos. Încredere în proces. Da, și ce mi-a mai venit, așa vreau să mai dau, mulțumesc frumos pentru tot ce ați împărtășit, vreau să mai dau și eu așa 1-2 exemple din viața mea, v-am zis că vă mai zic povești din când în când, cu exemplu Anei, care a zis de mașină și care a zis că avea și senzor pe deasupra, cu care nu, poate și Doriana adâncul sufletului, dar nu i-a pus pe listă. Și am făcut și eu și acum, mai recent, soțul meu, când m-am angajat mai de mult, atunci nu lucram eu, a fost acum mulți ani că eram departe de intuiție, dar pur și simplu prin scris am ales să fiu specifică și să fiu specifică, știi, așa, în anumite detalii. Când m-am angajat, nu știu, după ce am fost student acum mulți ani și pe vremea nu știam că pot să le iei pe toate, știam că dacă îmi dau timpul pe bani, ești plătit pe oră, cum era pe vremea aia, dar știam că vreau să fiu respectată la firma asta, nici să nu fie să se negocieze și să am cele mai bune beneficii. Și exact așa, cred că le-am scris undeva sau mintale, tot repetam, și exact așa am primit un contract cu o firmă în care nici nu se punea problema după mult timp, după ce am auzit la alții exemple, cum vorbeau șefii cu ei sau colegii, cum îi trimiteau din birou țipând, trântind uși, eu mă gândeam, zic așa ceva, nu există, zic, nu e adevărat, la mine era un univers paralel, nu exista pentru că la mine era respect în firmă. Pe noi ne obligau o dată pe an să luăm 2 săptămâni de vacanță legat. Vă dați seama ce angajator e la care te obligă să stai acasă și dacă făceam peste 30 de ore suplimentare, iar îți făceau geanta și te trimiteau atunci. Nu avem voie să strâng prea multe ore suplimentare. Apropo cum să fii specific. Și mi-am amintit pentru că soțul meu a creat acum ceva asemănător și tot așa că nu știe cum să facă, zic, scrie pe o hârtie. Și apropo la viziuni, când facem alegerile și ne conectăm cu viziunile, de obicei avem în minte. Dar dacă le faceți, de exemplu, când faceți viziunea și cineva vă citește, aveți niște chestii specifice cu care rezonați sau care vă place. Și exact asta zic și eu, fii specific. Ok, mi-mi trebuie timp, acum mai vine un bebe, eu nu pot să am un angajator care să mă cheme 14 ore pe zi, că nu o să meargă. Și exact așa au prins pe cineva, o manifestat, după aia l-am rugat să treacă prin listă, să-mi zică din lista lui, cu mâini, și eu zis că e incredibil cât de multe puncte din listă deja le-au primit. Are voie le-au zis că când vine bebe pleacă câteva săptămâni, că și-a tot concediu și au zis bine, cu toate că el a început anul acesta. Iar ce firme fac
fac asta, dar aici care e morala? Morala e să vă dați voie să fiți în viziuni specifice. În alegeri de obicei nu trebuie. Cu cât punem mai multe cuvinte, de obicei ajungem să ne blocăm sau putem să ne blocăm că ce spunem cu minte. Alegerile trebuie să curgă ușor, să ducă energia spre rezultatul final. Dar când ne-am conectat cu viziunea sau când am făcut structura și suntem în viziune și exact cum a văzut Ana, e mașină albă, avea senzori. Eu când am manifestat mașina mea, nu îndrăzneam să zic că vreau și din ăla care să-mi proiecteze, nu știu cum se zice, head-up display, să-mi proiecteze în față. Mi s-a părut atât de frumos. Am avut eu odată la o mașină închiriată. Mi s-a părut cea mai magică chestie. Dar am zis, nu mai îndrăznesc să cer asta. Și ghiciți că și mașina noastră, când am cumpărat-o, era exact dotată cu asta. A fost bonus, n-am specificat, dar era exact așa ceva cu care sufletul meu rezona. Și exact aici trebuie să ne dăm voie să vedem și chiar și dacă sunt detalii nesemnificative, și pentru mine era importantă să fie albă și poate pentru un bărbat e absolut egal culoarea. Dar dacă astea sunt lucrurile care voi le iubiți și sunt lucrurile care pentru voi sunt adevăr, dați-vi-le voie să iasă așa, chiar și aceste detalii din viziuni, să le primiți, să le vedeți și să le lăsați să fie afară, așa, tot cu ușurință, fără obligații, atașamente, ci pur și simplu, da, mașina albă, mică, de 4 persoane, 6 persoane, de 2 persoane, cum vreți. Aici e locul în care putem fi specifici. Bun. Și asta a fost povestea sau poveștile care am... Dar vreau să completez că în momentul când vizualizam mașina, o vizualizam cu o bucurie enormă, până și partea aia de a dezgheța mașina iarna, deci eu nu trebuie să ies afară, dau drumul cu ceva timp înainte și eu n-am nevoie să răzulesc gheața sau... Deci tempomat sau la astea doar mă gândeam așa, dar nici nu mă îndrăzneam să cred că o să fie și a fost mai mult decât am visat eu. Deci e fantastic. Da. Ce frumos! Felicitări, da. Niște exemple foarte bune. Mă uit acum cum să vă organizez, pentru că mai vreau să vă aduc ceva nou. Cred că asta o să facem după... Aș vrea hai să facem acum, dacă tot intrăm în camere. Da, dacă tot intrăm în camera asta, are cea mai multă sau cel mai mare. O să hai că vă dau share la ecran sau vi le pot pune în chat. O să vi le trimit tot ce am pregătit aici cu liniuțe, vi le trimit și pe e-mail. Știți că de fiecare dată, să văd cum... așa, share screen. Așa, perfect. Bun. Și v-am promis data trecută că am discutat tema cu citirile. Și aici pur și simplu am adăugat toată teoria pusă cu liniuțe. Mie îmi plac liniuțele, că mi se pare că așa le vezi mult mai clar. Și, ok, care e structura la o citire? Sau ce este cel mai important? M-ați zis, primiți și în mail, o să fac copy-paste. Deci, în primul rând, totdeauna începem că alegem să fim în serviciu pentru persoana pentru care facem citirea. Și după care prin meditația aceea de inocență ne conectăm la intuiția noastră. Și atunci cum facem? Că asta e întrebarea minții. Cum? Alegem să nu știm, alegem să ne dăm voie să ieșim din percepție, din mintea noastră care nu mai vrea zoom. Albastru-i cerul, albastru-i apa râului. Nu trebuie să știu ce e albastru. Albastru este. Și aici aveți meditația să vă conectați. Și ce facem atunci, după ce ne-am conectat cu intuiția, când suntem în zona aceea intuitivă, în zona în care ne dăm voie numai lucrurile să fie, devenim observatori. Și m-am gândit ce exemplu bun să vă dau. Și mi-au venit cercetătorii aia când ne uităm la documentare la National Geographic
și îs prin Africa, pe nu știu unde și arată așa cu camera și niște furnici acolo, că nimeni nu înțelege ce cu ele, de ce le vedem, ce facem. Și ăsta e cel mai bun exemplu de observatori. Ei nu cunosc specia aia, nu știu ce face, nu știu de ce așa și totdeauna le arată de sus și le observăm. Ok, și ce, după aia care e următoarea întrebare? Ce este evident despre ele? Și atunci exact așa, ca la cercetători, exact așa facem și noi, alegem să observăm. Observăm de sus, ok, observăm. Și ce este evident despre ce am observat? Furnicuțele, nu știu, se mișcă repede, se mișcă în linie, toate deodată, stau într-un mușuroi, nu stau în mușuroi, noaptea se culcă, poate noaptea lucrează mai mult, ceva este evident. Și totdeauna asta este important când facem citirea, exact ce este evident. Și în cazul nostru, deci după ce am devenit observator sau înainte, nu știu, vedem că nu le-am pus așa într-o ordine, cerem simbolul. Și aici o să vă rog, poate sunt persoane care, sau voi deja la nivelul vostru, poate un simbol deja nu mai e, poate numai un simbol, dar poate e o imagine, poate vedeți așa ca un video, o mișcare, ca o scenetă de film, poate auziți sunete, dați-vă voie să primiți tot, nu vreau să vă mai focusați numai că trebuie să fie un simbol și am primit, am văzut tot ce s-a întâmplat, dar eu dau deoparte pentru că am văzut un simbol. Nu, aici cerem să vedem și primim tot ce am primit, că e simbol, că e o imagine, că e o propoziție, un sunet, primim informația respectivă. Și o interpretăm. O interpretăm. Și cum o interpretăm? Inventăm ce înseamnă lucrul ăsta pentru persoana respectivă, pentru care facem. Foarte important, există șanse mari să n-aibă sens pentru voi și de multe ori nu are. Când lucrez cu atâția oameni, vă zic că de multe ori și pentru mine nu are sens ce citesc. Nu contează, nu pentru voi trebuie să aibă sens, ci pentru persoana la care ales să fiți în serviciu. Persoana respectivă are nevoie de informația asta și voi sunteți canalul care dă informația respectivă persoanei. Deci nu trebuie să aibă sens simbolul. Și dacă e ciudat, și dacă interpretarea vi se pare, nu este despre voi, este despre persoana respectivă și informația respectivă o ajută să o duce mai departe pe persoana din fața noastră. Totdeauna rămânem cu prima informație ce ne vine. Și aici William are, cred că într-una din cărțile lui, parcă are un exemplu foarte bun în care sus el la ceva mega miliardar să-i facă citire din asta, cred că de 2 ore sau de 3 ore. Și un mega businessman de afaceri, nu știu ce tot avea business-uri, și a cerut un simbol și i-a venit o chitară electrică. Și a zis, mă fac și fac de râs, că mă apuc la businessman, o să-i vorbesc despre asta. L-a ignorat, l-a dat deoparte și a început să vorbească pe acolo, pe lângă. Omul respectiv a și înregistrat sesiunea, au mai chemat și pe alții, și terapeut, psiholog să facă. Zis că nu numai că l-au făcut de râs în toată aria respectivă, după mult timp când s-a întâlnit cu altcineva și vorbit despre povestea asta, a zis că da, că visul lui în tinerețe era să fie rockstar și vrea numai să cânte la chitară și nu reușit, că tăi că s-a pus să preia business-uri și nu știu ce. Apropo de primul simbol și să nu-l ignorăm niciodată. Și bineînțeles că a rămas cu gura căscată și și-a dat seama că exact așa s-a făcut de cacao doar pentru că nu am primit primul simbol. Deci totdeauna primul simbol, prima imagine care vin, nu contează, v-am zis, că au sens sau nu, le luăm și le dăm și le interpretăm, inventăm ce înseamnă pentru persoana respectivă. După care ce facem? Vorbind, informația vine mai departe. Știți cum vă imaginați așa ca la lumânarea care arde, cu cât arde mai mult ceara se topește, așa și la noi. Informația vine și noi povestim, o dăm persoanei respective. Cu cât vorbim, dăm drumul fluxului, tot ceea ce are nevoie să ajungă la persoana pentru care facem citirea. Iar foarte important, să fiți cât mai specifici, pentru că de multe ori și ceea ce se întâmplă foarte des e că încep să zică, dar nu știu, sau dar nu știu asta. Ba da, știți, sunteți conectați la tot timpul, la tot spațiul, aveți acces la toate informațiile, inclusiv la detalii. Inclusiv dacă persoana respectivă ce că vrea să facă healing și întreabă ce tip de healing, păi nu știu, că am văzut acolo ceva numai lumină. Ba da, știți, puteți fi specifici să vedeți ce e adevărat pentru persoana respectivă. Care tip de healing, sau poate sunt mai multe, sau puteți fi, numai trebuie să alegeți asta, să alegeți să fiți specifici, acces la informație o aveți și în clipa când v-ați zis, nu știu, v-ați
ați tăiat accesul la informație gratuit. Ba da, știu. Totdeauna, cred că am scris aici undeva mai jos, că totdeauna presupunem asta, că știm și că avem accesul respectiv. Deci am zis că suntem specifici. Iar totdeauna presupunem că mai este altceva acolo. Ce altceva mai este acolo? Este mai mult decât am văzut și asta este adevărul, că și dacă vorbim o oră și dacă vorbim 2, William zicea că a ajuns să facă citiri până la 3 ore. Asta era, nu știu dacă neapărat pe greatness sau pe citirii unei persoane, zic că până la început o oră, a doua și a treia, îl vindea el la un moment dat lucrul ăsta, că făcea citiri din astea atât de lungi. Deci informația este, informația este și este despre ce să vorbiți. Trebuie numai să vorbiți și să presupuneți că mai este mai mult și să vă dați voie să vedeți ce altceva mai este acolo. Rămâneți focusați pe rezultatul final. Am ales să fie un serviciu, am rămas să spunem adevărul. Și adevărul are energia lui, are rezonanța lui și voi vă dați seama câteodată când ori s-a terminat, ori ați luat-o pe ulei. Câteodată vorbiți și zici, da, stai un pic, aici ceva nu merge. Atunci te oprești, te întorci și continui de unde ai rămas sau te reconectezi și continui. Deci totdeauna rămânem focusați pe rezultatul final, serviciu pe adevăr. Și simțim energia adevărului. Când vorbim așa, când curge, totuși știm că suntem în energia adevărului. Bun. Când am terminat de vorbit și mai este timp, v-am dat 10 minute, v-am dat 20 de minute, v-am dat jumătate de oră și mai trebuie să faceți citiri. Ați terminat de vorbit, mai este timp, ce fac? Mă întorc înapoi și mă reconectez la intuiție, mă reconectez la inocență, mă întorc la a-mi da voie să nu știu. Pur și simplu mă întorc și ok, hai să vedem ce mai văd. Cer alt simbol, cer altă imagine și o iau iară de la început. Ce este evident despre acest simbol, ce altceva, dacă vine, mi se mai întâmplă câteodată, vorbesc, mă reconectez, e același lucru. Mai vorbesc, mă reconectez, și de 3 ori mi s-a întâmplat să mă reconectez să văd aceeași imagine sau același simbol. Pentru că mai era informație care eu nu am spus-o și care trebuia să iasă afară. N-am pus punctul pe i, ca să zic. Mai erau teme sau mai era mai mult la subiectul respectiv. Și iară, la un moment dat simțiți când s-a terminat ce aveți de spus pe tema aia. Simțiți când tot ce a fost important a ieșit acolo. Dar așa ca și pași, deci asta, mă reconectez la intuiție, cer alt simbol, ce este evident despre acest simbol sau ce altceva este acolo ce nu am observat. Totdeauna mai este ceva și în tărâmul abundenței, dacă chiar și acum, după ce am făcut toate legile, dacă ne punem să mai scotocim, sigur mai găsim, sigur mai e ceva ce sufletul nostru își dorește, un hobby, ceva de mâncare, un obiect, o vacanță, o prietenie, să se reîntâlnească cu cineva, sigur mai totdeauna mai găsește ceva sau ceva la job, nu? Sunt câteva exemple. Ok, aici am, da, ce informație utilă, asta cred că spune tot. Asta trec repede pentru că asta deja pentru voi la nivelul vostru ar trebui să fie cât se poate de clar cum interpretăm simbolul. Indiferent care e simbolul pe care îl primiți sau imaginea, nu punem la îndoială, nu mai căutăm altul mai bun, nu mai căutăm altul mai mare, asta e strict legat numai de simbol. Inventează ce înseamnă simbolul, inventează, începeți, asta așa ne zicea William, începeți să vorbiți, continuați să vorbiți, nu te opri tot, trâncă, ca și eu acum. Trâncă, ca să iasă toată informația, să iasă fiecare dintre voi poate are nevoie de altă propoziție din lista asta și de aia eu trebuie să le vorbesc pe toate ca să ajungă la fiecare dintre voi tot ce aveți voi nevoie. Nu este important să descrieți simbolul și chiar de multe ori ajută să nu descrieți simbolul pentru că mintea și percepția pot să ducă discuția în altă direcție și să nu fie relevant. Am avut odată o citire în care mi era clar că persoana din fața mea lucrează într-un spital și nu avea nicio treabă cu medicina sau spital, pentru că numai spitale și așa cum se lucrează, eu descriam ce se întâmplă acolo, nu e că e un spital. Eu am descris și se potrivea perfect ce descriam eu, dar la sfârșit am întrebat-o și nu avea nicio treabă apropo de simbolul nu important. Pentru că era doar un simbol care pentru mine m-a ajutat să iasă niște informații ce am inventat eu despre ce înseamnă să lucrezi acolo, să lucrezi cu oamenii, să lucrezi pe ture, să lucrezi chestii de genul ăsta, dar persoana respectivă nu lucra în sistemul medical. Deci de asta este un exemplu.
Da, deci nu descriem simbolul, de aia nu e important, nu judecăm simbolul. E ciudat, nu e ciudat, nu contează. Îl luăm și nu comparăm simbolul. La alții am primit un simbol mai bun sau eu am simbolul. Nu contează, astea chiar nu sunt importante. Și iar important, iar am repetat aici, nu așteptați să aibă sens. Nu trebuie să aibă sens pentru voi, suntem specifici și adevărul are rezonanța lui. Deci adevărul are rezonanța lui și cu asta vreau să rămâneți și aș vrea să încheiem partea asta. Eugenia, te rog frumos. Mai un aspect, eu uneori am tendința să cred că vorbesc despre mine, adică văd ce văd în cercul respectiv și mi se pare că de fapt vorbesc despre mine, nu despre persoana respectivă. Da, se poate întâmpla, din seria că oamenii din jur sunt reflexia noastră și mie mi s-a întâmplat să fac citiri altor mămici și să mă recunosc pe mine în ceea ce citeam și exact aia mă gândeam și eu, zic, Doamne, jumate sau un minut sau jumate de minut, parcă povesteam povestea mea, dar era adevărat, nu e important. Dacă simți că e adevărul și simți că vezi că persoana respectivă sau vorbește despre asta, nu e important, pentru că da, persoanele din jurul lor și mai ales când lucrăm așa, din jurul nostru, persoanele reflectă aspecte din noi, reflectă aspecte și de aia de multe ori ne întâlnim și lucrăm în camere pe aceeași temă sau pe teme, se întâmplă să lucrăm pe teme asemănătoare sau pe teme care poate le avem și noi în listă. E ok. Deci e absolut ok, nu e nimic greșit. Atâta timp cât vine din adevăr, nu e nimic greșit în a asocia. Bun. Întrebare. Aveți nevoie acum să vă pun în chat informațiile astea sau e ok că vi le trimit după pe mail? Aveți nevoie acum pentru următoarele 40 de minute în care lucrăm? Sau mă aștept ca voi la cum nu mai trebuie la prima citire. Da? Ce v-am zis eu, majoritatea nu sunt noi. Acum vreau numai așa să mai se așeze și să mai trecem prin ele. Atunci, haide că și opresc înregistrarea și vă împart în camere. Bine ați revenit din exercițiu. Cum a fost? Carmen, mai vrei să împărtășești sau pleci? Da? Vrei să împărtășești? Spun scurt, mai ales înainte să începem, în timp ce ne explicai tu cum să facem citirea, aici ploia o furtună de numai am zis că nu o să aud nimic. Și eu în timpul ăla mă gândeam să fie soare și așa și mă gândeam și la fetița mea care are un pic de febră, trimiteam și ei lumină și așa să fiu eu liniștită și acum iese soarele, s-a oprit ploaia, deși la telefon arăta că 90% până la ora 9 aici în Germania, deci încă o oră de furtună. Și uite că pot. Și am lucrat cu Izabela și a fost foarte bine ce mi-a văzut. Am să scriu o carte. Opa, felicitări! De pe terasa casei mele din Tărâmul Abundenței, că asta a fost alegerea de casa prin Tărâmul Abundenței și eu te că e asociată cu cartea aia care tot se mi-a cumva acolo în univers. A fost foarte interesant și mulțumesc Izabelei, da. Ce carte? Drag. Știi și care e tema cărții? Nu, asta nu știu. Am rămas un pic cu... Poți să întrebi asta, apropo, poți să ceri asta în seria de a fi specific, măcar subiectul sau... Da, numai că nu mai aveam, am mai pus eu întrebări, după mă gândeam că să-i fac și ei citirea în timp și să nu fie în defavoare și atunci o să poate mai facem o citire. Exact. Vă mai puteți întâlni dacă mai vreți să mai continuați și vrei. Apropo că deodată n-ajung minutele alea pentru... Da, și eu am văzut și un bărbat lângă mine care mă aștepta acasă cu brațele deschise cum ar veni și a fost întrebarea dacă e lângă mine și că deja îl cunosc și acum clar urmă încă multe întrebări. Programez încă o citire cu Izabela. Dar parcă și eu când am zis atunci, am zis că e un bărbat care te susține. Da, numai că... Unde? Care e? Bine. Mulțumim, Carmen. Numai mintea vrea să știe tot cum în săptămâna viitoare îmi pun intenția că pot să stau 2 ore. Da.
Au fost Perfect. acum niște rezistențe, da, de unele am scăpat, da. Să asculți ce vorbim după, că mai predau ceva nou, ce nu am mai vorbit și să asculți ultima jumătate de oră. Asta am vrut numai să Bine. adică am pus acum la final. Seară Bine, frumoasă, din Carmen, partea mea. mulțumim! Ciao, ciao. Izabela, te rog. Da, și mie a fost foarte interesant, mai ales pentru că din realitatea curentă mi-a zis Carmen exact ceea ce este. E tot neîncrederea mea, așa, dacă alegerea a fost legată de deschiderea cabinetului. Și ea a fost foarte interesant că mi-a zis, mi-a apărut simbolul șoricel. Și eu chiar așa eram numită când eram mai mică. Zice, bine, dar vine undeva din copilărie. Și mie așa îmi spuneau toți în familie, ești un șoricel de bibliotecă. Și tot acolo să rost pe cărți. Și exact asta și acum, că toată reținerea pe care o am totdeauna este că nu mă consider destul de bine pregătită, că sunt alții mai bine pregătiți și cu mai multă experiență și că ce caut eu aici. Sunt, absolut, este adevăr că sunt, dar aia nu înseamnă că tu n-ai nimic de dat. Da, și exact asta mi-a zis, zice, nu, este limitarea mea, că să nu mă fac auzită și să vorbesc așa în șoaptă. Zice, deși nu e așa, că mi-a zis frumos, ce sunt oglinzi care îți spun că poți și doar îți spun că vreau să fie auzită, că să-mi dau voie. Și chiar așa și voi, chiar așa și voi. Și el zice, eu nu te văd într-un cabinet, te văd într-un centru holistic. Și mai frumos. Și mai frumos, da. Pas cu pas, pas cu pas. Că... Da, pas cu pas. Izabela, tu unde locuiești? În Oradea. Îți dădeam eu cabinetul meu, că și așa nu prea folosesc. Da, eu sunt la Câmpul Lung. Deci la Câmpul Lung? Bun. Mulțumim, Izabela. Mulțumesc mult și eu. Sanda, te rog. Vreau să spun și eu două vorbe, va trebui să ies și eu, că trebuie să intru într-o altă întâlnire. A fost foarte frumos cu Eugenia, am aflat că încă sunt rezistențele pe care le știu, chiar dacă la nivel conștient am lucrat cu ele. O să-mi dau voie și o să lucrez cu ele și în maestrie am văzut că e bine așa cum fac, nu trebuie să forțez. E o confirmare foarte bună de care aveam nevoie și doar să-mi dau voie și să-mi urmez calea, dar să lucrez neapărat pe rezistențe. Rezistențe. Numai așa se împlinesc lucrurile. Le conștientizăm și ne întoarcem la rezultatul final. Dacă nu pleacă, asta facem. Sunt acolo, mulțumesc și eu mă întorc la rezultatul final. Nu trebuie să le facem să dispară, nu trebuie să le ignorăm și mai ales să le respingem. Cu aia nu funcționează deloc. Nu. Am înțeles. Deci... Te întorci la rezultatul final totdeauna. Le recunoști ca la set A și set B, nu? Prima dată recunoaștem care sunt rezistențele și după aia ce alegem. Aleg viziunea, aleg setul B în care eu dau mesaje conștientului cu ce vreau să creez. Și mă întorc și poți să-l faci de mai multe ori dacă simți, dar de obicei nu trebuie. Dacă îl faci odată, de exemplu. Da, asta nu este ca o repulsie, e pur și simplu acceptare. Accept lucrurile astea și aleg la. Da. Dacă nu-i conștientă de ele, nu știu dacă tu mai știi cu set A și set B, acolo te punea să le recunoști care sunt, le scriei tu de bunăvoie, ți le descriai tu. Mulțumim, Sanda! Mulțumesc că mi-ai amintit. Deci nu trebuie să strălucească de curățenie, trebuie să mă duc cu energia dincolo. Se întâmplă, trebuie să alegi adevărul. Nu o să se întâmple niciodată pentru că tot timpul o să iasă altceva. Cum ne-a zis, cred că William, că el zicea că noi când facem lucrul ăsta transformăm ca alchimiștii transformăm, nu mai știu cum se cheamă, minereul ăla în aur, în LED, îi zice în engleză, plumb în aur sau un material din ăsta care nu e important. Și zicea că dacă te apuci să cauți,
la tine în viață că ai mine întregi de materiale din astea nefolositoare. Nu despre asta e vorba, să le găsești pe toate și când le-ai găsit pe toate, că îți pierzi toată viața căutând că tot timpul găsești altceva. Ideea e totdeauna să te refocusezi și să te readuci pe ceea ce vrei să crezi, pe rezultatul final. Îți recunoști, da, sunt, și le lași deoparte. Dacă Las fără energie. da, te întorci la viziune, te întorci la rezultatul final, te întorci în energia care o pui se duce în rezultatul final. La mine e cel mai bun exemplu că dacă aștept să fie casa curată ca eu să mă apuc să fac ceva, am copil de 2 ani jumate, strâng în stânga, se împrăștie în dreapta, stâng în dreapta, au mai răsturnat o chestie, acum au colorat, acum au desenat, acum vrea să mănânce și se plimbă cu bolul de orez prin cameră. Deci nu pot să, pur și simplu accept, asta e situația noastră, acum sau e situația mea și nu e important și atunci care e viziunea? Să petrec timp de calitate cu el în loc să stau cu măturica, să adun orez de prin... Ok, asta adunăm, da? Altele să fie toate jucările în rap numai atunci sau să... Deci astea povești le poți recunoaște și vezi dacă sunt importante. Deci te întorci la rezultatul final. Mulțumesc mult. Trebuie să ies, îmi pare rău. Mulțumesc, Eugenia, mulțumesc tuturor. Pa, pa. Eugenia, te rog. Eu nu știu acum la ce trebuie să răspund. Vreau să zic înainte să răspund o chestie foarte tare care mi-a fost de folos acum, vis-a-vis de minte. Fix asta accept, am spus, sunt aici pentru tine, sunt în serviciu, sunt în inocență, mă conectez la intuiție și accept că mintea mea vrea să știe. Am spus asta, accept că mintea mea vrea să știe, accept asta și pășesc cu toate astea în necunoscut. Și a fost mult mai lejer. N-am mai... Știi? Ce frumos. Și mi-a plăcut cum a decurs citirea, deci a fost așa de fain, dar iarăși am descoperit multe aspecte care mi se potriveau și mie când vorbeam, dar veneau atât de multe informații, parcă nu aveam eu suficient să vorbesc câte informații îmi veneau. Asta când eu am citit, iar pentru ce mi s-a citit, am vorbit de lipsa de energie, mă consum foarte repede și am avut destul de multe conștientizări. Mi-am dat seama că poate mai trebuia să întreb și specific anumite lucruri, dar știu pentru data viitoare. Că mi-a reieșit că am nevoie de 3 zile fără nimeni, nimic, fără cursuri, meditații, nicio sarcină ca să mai revin, pentru că eu am avut o perioadă în care aproape că eram de spital, atât de rău mi-a fost. Și cum să depășesc pentru fiecare zi, oarecum, și aș fi avut nevoie de specificare locul ăla unde să stau 3 zile, pentru că eu acum nu-l văd. Când ai copii, când ai sarcini, când ai... Parcă nu vezi treaba asta ca posibilă în afară de spital, dar nu vreau să mă duc la spital. Scrie la Sam, dacă e foarte drăguță, poate are timp și vă mai întâlniți. Scrie pe grup, întreabă dacă mai vrea să veniți 10 minute și poți să-i oferi și timpul tău 10 minute și să mai... Da, păi așa o să facem, că... Dacă vreți să continuați, că văd că v-am zis că nu vă ajunge timpul. Dacă vă puneți pe treabă, vine, informația e faină. Acum 10 minute, la început când vă ziceam 10 minute, era 10 minute pe o citire, acum e nimica, că e mult de spus și sunteți voi deschise să vedeți și să primiți. Minunat, chiar minunat și mă bucur că a mers așa bine. Chiar mă bucur, mi se pare că față de data trecută. Eu eram gata să scriu că ies, că nu am energie, că nu pot să continui, dar deci așa de fain. Și acum parcă-s mai încărcată și mai bine decât... Ce frumos! Da. Ce frumos! Mulțumim, Eugenia! Iulia și Ana, cine vrea să înceapă? Zic eu, a fost foarte fain și la noi. Exact cum spunea și Eugenia, parcă nu reușeam să spun tot ce vedeam. A fost foarte fluentă citirea de data asta și am aplicat întrebarea ta, ce altceva? Și chiar a funcționat foarte bine. Cred că am stat 15 minute numai
situația curentă, ca Ana tot zicea, mai vreau de Ok. acolo. Ok. Așa că n-am avut timp să terminăm, dar și noi Și ne-am voi trebuie să vă întâlniți. să ne reîntâlnim ca să finalizăm. Super. Sunt în aceeași situație ca Eugenia. Foarte mult din ceea ce spun este și despre mine. Cumva mă regăsesc acolo Mhm. pe parcurs. Chiar câteodată mă gândeam că îmi pare rău că nu, acum fiind de pe telefon, nu aveam posibilitatea să și înregistrez ce zic, astfel încât să pot să reiau după aia, câteodată nu conștientizez tot ce zic, nu rămân cu tot ce... Mhm. Mhm. Asta ar fi fost o idee faină să pot înregistra ce vorbesc. Puteți să faceți, v-am zis, pe WhatsApp, aveți chat-ul vostru Mhm. și eu acolo vă puteți înregistra pe voi sau dacă vreți să salvați ceva pentru voi, să rămână privat, să nu plece mai departe. Frumos, Mulțumim mă mult, Ioana. bucur. Mulțumesc, e foarte frumos. Mulțumim, Iulia. Da. Vreau să spun și eu că chiar o ascultam pe Iulia și atât de cursiv și parcă curgea din ea acea informație și mă gândeam, oare eu când ajung să-i citesc o să fiu în stare? Și da, într-adevăr, am simțit că e adevăr tot ce mi-a citit ea și în cercul viziunii tot la fel am simțit acea trăire de care îmi vorbea ea și pe punte la fel a fost un adevăr foarte evident și da, eu am rămas restantă pentru ea că la punte când am ajuns și s-a terminat timpul. Deci urmează să continuăm, să terminăm tot ce n-am reușit. Dar e interesant și așa cum zici tu, cu cât trece timpul, cu atât parcă e ceva mai clar, mai cursiv și pentru mine cât i-am citit lui Iulia, simțeam acel adevăr în mine, acea vibrație interioară că tot ce spun e adevăr. Deci după asta mă ghidez eu, din mine curgea, Mhm. da. Magic. Mă bucur că i-a fost o intenție să punem în mișcare mai bine și asta e faptul că suntem grupă mai mică, face mult mai ușor, zic eu, poate adevărat, poate nu, dar acum mi se pare că mi-e mult mai ușor, parcă așa că vă simt mult mai bine pe fiecare să vă îndrum și să organizez așa, să primiți informația ca să vă ajute să mergeți mai departe. Mă bucur, chiar mă bucur foarte mult. Mulțumesc frumos, mulțumesc și Ana și Iulia. Eu mai aveam ceva de predat. Ar fi 10 minute, am avea timp, dar așa știi cum mai adaug ceva acum, după ce ziceți că nu mai e, sau ai zice că nu mai e nimic de adăugat totuși. Mai este ceva, stați o secundă. Bun, așa, deci, mă gândesc numai o secundă. Da, deci ce vreau eu să vă mai adaug este că când am primit noi alegeri, adică pe parcursul cursului, când am făcut noi tot trainingul ăsta lung, la început am primit tot așa cele 2 alegeri de bază și după am mai adăugat încă 2. Deci astăzi mai vreau așa în ultimele 10 minute să vă mai dau. Poți să repeți, Ioana, iartă-mă, care sunt cele 2 alegeri de bază? Că mie nu mi-au sunat niciodată bine. Poate îmi sună bine la tine acum când le aud, da? Povestesc asta tot. Deci când ați primit cele 2 alegeri de bază pe parcursul cursului și acum pe parcurs au mai fost adăugate încă
încă 2, deci o să avem în total 4. Și cele 2 ce le-ați primit în Mastermind-ul Creează magie în viața voastră, ale ca rezultat final să trăiesc natura mea adevărată și adevăratul meu scop, și ale ca rezultat final să fiu sănătoasă. Și astea am zis că astea le-am luat de bune și le-am adăugat în structura noastră. Și acum aș mai vrea să vă dau încă 2, care iară le putem adăuga la structura de bază, care sunt pe lângă tot ceea ce vreți voi să mai creați, vă țin în rama asta de creator. Deci, în completarea lor, aș mai adăuga pe cele 2. Una dintre ele, cei care ați fost la ultimul Mastermind, cred că o știți deja pentru că am vorbit mult despre asta și v-am zis că îmi place mie și că eu rezonez foarte mult și unele persoane cred că au și adăugat-o pentru că chiar când am lucrat era foarte evident că este nevoie de ea. Și, da, deschide drumul spre bucurie, spre libertate și este vorba despre alegerile ca rezultat final să fiu liberă sau liber. Și ce înseamnă asta? Deci pentru fiecare va însemna altceva și asta e frumusețea alegerilor, chiar dacă poate cuvintele sunt la fel, conținutul înseamnă ceva diferit pentru fiecare din noi, pentru că libertatea se manifestă diferit în viețile fiecăruia dintre noi. De exemplu, când schimbi focusul și ai un viciu sau ai ceva ce tot faci și știi că nu ți-e bun, poți să alegi asta, să fii liber, poți să te elibereze. Să spui nu, poți să fie exact așa, aleg să fiu liberă, pentru că spui nu la lucrurile care nu sunt sănătoase pentru tine, la relații, la lucruri care nu vrei să le faci, să mai iei proiecte la lucru, să te bată, nu știu, să răspunzi la telefon seara când știi că seara pentru tine e adevăr să stai în liniște, să lucrezi, de exemplu, din aliniamentul tău. Poate să însemne foarte, foarte multe lucruri să fii liberă și asta veți descoperi fiecare dintre voi. Asta este cel mai important ca să vedeți ce înseamnă pentru voi în mod individual. Și asta vom putea face iar tot așa, dacă vreți, pe parcurs, dacă alegeți, putem ca să aflați despre ce e vorba, putem face structura și să vedeți exact așa care e realitatea curentă, ce se opune, care e viziunea, care e puntea. Deci asta mai putem să lucrăm în următoarele săptămâni sau puteți lucra voi separat dacă vreți să vedeți numai. Dar ce am simțit eu, pot să vă zic pentru mine, aleg să fiu liberă, înseamnă să fac ceea ce vreau. La mine asta înseamnă ceea ce vreau în sensul de balans. Adică îmi place să lucrez, dar îmi place să petrec timp în natură, îmi place să petrec timp singură. Vreau să fiu cu familia, dar am nevoie și de spațiu pentru mine. Și acum, în ultimele 6 luni și în perioada asta, exact asta, aleg să fiu liberă, însemna echilibru ăsta, balansul între cele 3 arii din viața mea. De-aia zic că sunt alegeri la fel ca la natura mea adevărată și adevăratul meu scop. Fiecare are altă natură și alt scop. Veți vedea că chiar dacă cuvintele sunt la fel pentru fiecare dintre voi, înseamnă altceva. Bun, deci asta ar fi prima dintre ele, aleg ca rezultat final să fiu liberă, și a doua, aleg ca rezultat final să fiu forța creatoare predominantă în viața mea. Sau dacă unii nu rezonați cu eu, să fiu ca inima mea să fie forța creatoare predominantă. Adică inima mea, adică ceea ce iubesc, pentru ceea ce mă dedic. Și alegerea asta, iar, ne centrează în rolul de creator. Deci este o alegere care ne pune să ne asumăm responsabilitatea de a fi creatori și de a nu mai lăsa lucrurile la voia întâmplării. Și mai ales nouă e foarte ușor de multe ori să zicem, păi da, n-am putut să fac asta că, nu știu, afară plouă, acum o zis Carmen, că nu-i vreme bună, așa că nu o să ajung la Mastermind sau nu o să aud ce se vorbește, știi? Pe factor extern. Dar nu-i despre asta, știi? Când ești în forța creatoare se aliniază, cât o state în mașină nu plouă, acum nu contează, că începe furtuna, poate să înceapă, ei spațiu în care ea a avut nevoie de liniște s-a aliniat.
Și asta face alegerea asta. Deci vă dă responsabilitatea, să vă pune să vă asumați responsabilitatea, mai ales dacă tot timpul și la ce funcționează, dar și la ce nu funcționează. Deci, în primul rând, eu sunt creatorul sau creatoarea și mă asum această responsabilitate. Așa. Pentru a le ca rezultat final ca inima mea sau ca eu să fiu forța creatoare predominantă în viața mea, exact așa, viziunea și cu puntea ne pun cu ușurință în energia creatoare. Despre asta este vorba. Și împreună cu celelalte două, deci acum sunt 4, de astăzi începând aveți 4, completează așa, v-am zis, totul foarte frumos și exact așa, parcă setează o ramă în care să fiți complet în energia creatoare. Să fii sănătos, de exemplu, ce am observat, când nu ești bine fizic, e foarte greu să creezi. De exemplu, prima dată trebuie să-ți fie corpul în liniile bune ca să poți să creezi magie. Nu poți dacă ai febră 40. Nu funcționează, pur și simplu. Ai altă prioritate atunci, să-ți faci corpul, să-ți readuci pe linie. La fel și cu... deci de-aia zic, acum în celelalte, exact așa, ca fiecare din ele v-am zis, se adună, vin și ne setează în această energie. Bun. Eugenia, am văzut că ai o întrebare. Numai așa scurt, eu de obicei predau și întrebările le iau la sfârșit ca să apuc. De multe ori când predau, răspund la multe întrebări și va trebui să fac asta, că înainte eram grupă mare și așa că eram 20 și nu puteam să iau întrebările pe parcurs și aveam totdeauna la sfârșitul cursului și asta au rămas și acum valabile. Deci dacă mai aveți întrebări extra, totdeauna eu las câteva minute la sfârșitul sesiunii să răspund dacă mai aveți ceva ce au apărut pe parcurs sau asta, totdeauna o să vă rog să le aduceți când fac timp pentru asta. Te rog frumos, Eugenia. Așa. Acum. Eu am înțeles că acum am înțeles că natura adevărată e diferit pentru fiecare persoană, dar eu aici n-am putut niciodată să văd ce e cu natura aceasta și nu-mi suna bine, adică mi se părea că nu e tradus corect din Pot engleză. să te dau în engleză, pot să le scriu în engleză, eu le fac în engleză, nici pentru mine în română nu înseamnă nimica, dar în engleză I choose the end result to follow my true nature and purpose și asta are sens pentru mine. În românește nu rezonez cu natura mea adevărată. Da, Vi le pot scrie pe toate 4, vi le pot scrie în engleză, dar rezonez mai bine să nu schimb semnificația, pentru că astea sunt testate și experimentate. Eu zic că nu are rost. Am mai încercat eu și la aia cu sănătatea să o fac și nu are, pur și simplu era numai din ego. Ce le-a dat William, el cu 10 și sute de participanți, cu ani de experiență, le-a ales, le-aș lua de bune și nu m-aș mai chinui să le îmbunătățesc. Și mai am o chestie care cred că ar fi tot de bază, pentru că noi devenim creatori și la un moment dat devenim creatori doar dintr-un gând, adică nu trebuie să ne focusăm nu știu cât timp să alegem și gândurile astea vin conștient sau inconștient. Eu am nevoie de o alegere, dar poate mă ajutați voi cum să o facem, tot de bază o consider, prin care să creez mai mult pe pozitiv. Nu știu dacă înțelegi ce vreau să zic. Da, dar nu o să facem asta acum și că nu rezolvăm probleme în timp și mai ales când predăm. Știi ce o să trebuiască să faci? Din alegerile astea care ți le-am dat, la fiecare dintre ele să treci, nu știu dacă mai știi de structura unei alegeri, că facem realitatea curentă, viziunea, pentru că vei vedea, poate nici n-ai nevoie să fii pozitivă. Poate ai nevoie să fii numai în adevăr. Și de aia, la alegerile astea, dacă poți să-ți iei timp, dacă reușești singură, bine, dacă nu, începem de săptămâna viitoare, găsim o soluție, dar până se termină cursul, să ai la fiecare din ele care e realitatea ta curentă, a fi în natura ta, care e viziunea și ce acțiuni faci totdeauna ca să ajungi. Pentru că noi, la celelalte două, noi le-am lucrat deja și le avem actuale, toată lumea le are. Mai adăugăm acum pe cele două și putem să lucrăm pe parcurs. O să mă ocup să ai și tu, să le ai și tu pe toate 4. Dar înainte să mai adaug altele, m-aș ocupa de astea, să văd exact care-i
adevărul meu, pentru că s-ar putea să nu mai ai nevoie de alegerea asta, s-ar putea să, când te conectezi, să găsești aici răspunsul și să nu mai fie nevoie să mai adaugi nimic extra despre minte sau despre... Asta e așa ce îmi vine acum direct să zic. Deci le-aș lua și înainte să fac altceva, astea 4 să le am așa, știi, solide și după aia poți să mai vezi din tărâmul abundenței ce mai e nevoie sau ce mai ai tu nevoie, susținere sau... Super, mulțumesc. Da? Mi-ar plăcea să avem mai mult timp pentru întrebări și lămuriri, da. Da. Avem, dar nu lucrăm. Deci astea sunt două lucruri separate. Nu lucrăm problemele personale în grup. Astea le lucrăm totdeauna în camere sau separat. Astea nu le desfacem. Nu le desfacem în grup. De ce nu? Aveam nevoie de o părere de la fiecare. Pe mine m-a interesat Pentru că cum să atunci trebuie să le dau la formulez. toți participanții și la 20 de oameni. Nu s-au putut și de data asta. Cursul are o structură și vreau să predau Există anumite lucruri. chat. Există chat. E o problemă cu care ne confruntăm mai mulți ca și creatori și atunci de-aia este firesc să pun în grup. Știi? Hai să zic cum facem. Scrie pe WhatsApp și poți să primești înregistrări și folosim sesiunile ca să apuc, pentru că mie mi-e important să apuc și să vă dau informațiile de care aveți nevoie, să trecem prin ele, să le structurăm. Ok, nu voiam să lucrăm, voiam doar o formulare pentru cum să aleg să nu mai apară treaba asta, dar am înțeles, e în E regulă. mai lung. Îți zic sincer, când ne-am validat la toată lumea alegere și un proces mai lung, nu e așa de instant. De-aia zic, scrie în grup și îți răspundem acolo. Deci exact ce ai întrebat acum, scrie cum ai vrea formularea și să vedem ce zice fiecare, dacă e ok. Bun, mulțumesc. Dacă mai sunt alte întrebări legate de ceva din ce am povestit astăzi sau legate de alte teme ce au mai ieșit pe parcurs, am mai primit 2 teme de la Sanda și de la Sabina legate de focus și de tema cu bani și o să le abordăm și pe astea pe viitor. Dacă nu mai e nimic, atunci vă doresc o seară minunată și ne vedem atunci cu bucurie într-o săptămână să continuăm. La revedere, seară Seară faină! frumoasă!